Bun găsit! Avem o veste bună și una proastă. Vestea bună constă în faptul că ne vindecăm de cancerul de colon, iar cea proastă este că pacienții ajung de cele mai multe ori prea târziu la medic când nu se mai poate face nimic. Chirurgul Cătălin Copăescu ne ajută să înțelegem astăzi cum putem face prevenția, dar și care sunt semnele care ar trebui să ne ducă de urgență la doctor. Domnule doctor, de la ce apare cancerul de colon? El apare în urma modificării structurale a unor formațiuni din interiorul colonului care se numesc polipi și care pot să apară la diferite vârste, cel mai frecvent după 40 de ani, care pot să aibă o prezență solitară sau pot fi numeroase astfel de prezențe, adică mai mulți polipi în interiorul colonului și care oferă șansa extirpării prin colonoscopie. Din păcate, cancerul de colon nu este identificat, pentru că el nu apare undeva ca o aparență pe corpul nostru. Da, asta vreau să mă întreb. Care sunt simptomele? Nu poate fi identificat așa de ușor, fără o explorare explicită, țintită. Există totuși niște semne care sunt de cele mai multe ori apanajul formelor avansate. Și anume, prezența sângelui în scaun. Pentru că în interiorul colonului este o ulcerație care sângerează și vom vedea fie sânge modificat, adică ceea ce producem în toaletă are un aspect negricios, dacă sângerarea este cu originea în partea dreaptă, adică în porțiunea inițială a colonului, fie chiar sânge proaspăt pe care îl recunoaștem în toaletă, dacă discutăm de partea din stânga a colonului, adică colon descendent, sigmoid sau chiar rect. Și atunci ar trebui să ne alarmeze orice astfel de prezență. Până la urmă, acest tip de cancer poate fi prevenit foarte ușor cu... Poate fi prevenit și poate fi vindecat. Acum m-a provocat să vă dau această veste bună, pentru că un cancer identificat într-o formă, nu vorbim de polipi acum, Da. Care prin îndepărtare pot preveni evoluția către cancer, dar chiar și un cancer aflat într-un stadiu incipient, stadiu 1, stadiu 2, care permite o rezecție, o excizie a țesutului bolnav, prin metodele moderne pe care le avem astăzi la dispoziție, poate oferi șansa unei vindecări în peste 90% din cazuri. O veste excelentă până. Alt semn, și o să mă întorc la prognostic, dacă îmi permiteți, un alt semn al cancerului de colon este obstrucția, este ocluzia intestinală. Prin dezvoltarea endolumenală a acestuia, fluxul conținutului digestiv este îngreunat și ajunge la spital într-o fază urgentă. Șansa lui de vindecare este semnificativ redusă. O altă condiție care ar putea să-i preocupe pe cei care se află peste 45 de ani și ar putea dezvolta un cancer de colon este o senzație de oboseală excesivă, care nu poate fi explicată prin altceva, pentru că pierderile constante de sânge de la nivelul unei leziuni colonice fac să scadă hemoglobina și starea aceasta de anemie determină fatigabilitate. Deci este un cancer care apare mai la bătrânețe? Peste 45 de ani mai frecvent. Putem vorbi de prevenție? Putem vorbi de prevenție. Ce facem atunci să nu ajungem la acest tip de cancer? Majoritatea statelor din lume au programe de screening pentru cancerul de colon. Din păcate, între pacienții care se adresează în România, că lor ne adresăm acum, instituțiilor medicale, majoritatea nu sunt în forme incipiente. Da, ajung când dau deja simptome. Nu beneficiază de acest screening. Și există și pacienți predispuși, în afară de vârstă și ereditar? Ne mai putem gândi la boli asociate sau? Nu doar. Dacă în familie există cineva care a avut un cancer de colon, indiferent cât de departe este acea rudă de sânge, pot fi rude apropiate, dar trebuie să fie rude de sânge, sau mai îndepărtate, atunci există un risc foarte important de a dezvolta precursorii cancerului de colon, și anume polipi,
sau chiar cancer de colon. Obișnuim că atunci când întâlnim un pacient sau o pacientă care are o astfel de suferință, să lansăm un semnal de alarmă către toată familia, ca să aibă în perspectivă ca după 30 de ani să înceapă să-și verifice interiorul colonului și să poată pune în evidență, din timp, leziunile precanceroase și să putem să discutăm despre eradicarea unui cancer în cazul acelui pacient. Există și alte condiții. Fumatul este un factor de risc, obezitatea este un factor de risc pentru dezvoltarea cancerului de colon. Și alte condiții medicale care asociază și dezvoltarea unui cancer de colon. Dar, încă o dată, dacă ne aducem aminte că am putea să avem o boală care poate fi tratată și, iată, vindecată în condițiile actuale de progres, cred că e un bun câștigat pentru ascultătorii noștri. Deci prevenția este foarte importantă până la urmă. Sigur. Mulțumim mult pentru aceste sfaturi. Ne revedem și luni. Weekend plăcut!